să-mi înalți gândul înaintea ochilor, să afle ce n-au știut ei ieri, să afle, să simtă fiecare obraz cu gânduri cât mai calde, cât mai uscate și nepătate de tine. Să aude fiecare secundă cu o zi, o săptămână, și apoi cu noi doi. Fiecare gând al tău va spune ochilor sau gândurilor mele să treacă, unul câte unul, sau câte se hotărăsc să o facă, spre mâine și să rămână acolo. Am să-mi uit ochii, poate mâine, am să-mi spăl gândurile prin tâmple, doar pentru că tu nu știi să plângi.